Lebedele sălbatice, de Hans Christian Andersen. A fost odată, departe, peste mări și țări, acolo unde se duc rândunelele când la noi e iarnă, un împărat. Și acel împărat avea 11 băieți și o fată, pe care o chema Eliza. Cei 11 prinți purtau câte o decorație în piept și o sabie la șol și așa mergeau la școală. Scriau cu creioane de diamant pe tăblițe din aur și citeau din carte tot atât de bine pe cât știau a spune pe de rost cele învățate. Cei care îi auzeau înțelegeau îndată că sunt prinți cu adevărat. Pe când frații ei învățau, Eliza ședea pe un scăunel din sticlă și răsfoia o carte cu poze pe care împăratul plătise multe pungi cu galbeni. Copiii erau foarte fericiți, numai că lucrurile aveau să se schimbe. Curând, mama lor a murit și împăratul s-a însurat a doua oară. Mama cea vitregă era rea și hapsână și nu i-a avea la inimă pe bieții copii. Ei au simțit asta chiar din prima zi, când la palat tocmai avea loc petrecerea de nuntă. Copiii au vrut să se joace de-a musafirii și i-au cerut proaspete împărătese prăjituri și mere coapte ca să-i ospăteze pe oaspeții lor. Ea însă le-a dat câte o ceșcuță cu nisip și le-a spus că se pot juca bine și așa. Peste vreo săptămână, ca să scape de Eliza, mama vitregă a adus-o să trăiască departe de palat la niște țărani. Pe bieții prinți i-a tot vorbit de rău și atât te-a îndrugat despre ei încât împăratul nu i-a mai păsat deloc de copiii lui și nici grijă nu le-a mai purtat. Într-o zi, chemându-i pe prinți la ea, împărăteasa i-a blestemat, să vă prefaceți în păsări mute și slute și să zburați în lumea largă. Dar nu s-a întâmplat chiar așa cum a vrut ea. Prinții s-au prefăcut în 11 lebede de o frumusețe nemaivăzută. Au ieșit pe ferestrele palatului scoțând țipete ascuțite și au luat-o în zbor pe deasupra parcului către pădure. De vreme în zor, cele 11 lebede au zburat pe lângă căsuța în care trăia sora lor Eliza. S-au rotit deasupra casei și au întins gâturile lungi și au bătut din aripi, dar nimeni nu le-a văzut și nu le-a auzit. Așa că s-au avântat în înaltul cerului mai sus chiar decât norii și s-au tot dus până au ajuns la o pădure întunecoasă ce se întindea pe țărmul mării. Sărmana Eliza a rămas să trăiască în căsuța țăranilor. Cât era ziua de mare, se juca în iarbă cu o frunză verde căci nu avea alte jucării. Făcuse o gaură în frunză, se uita prin ea la soare și îi se părea că vede ochii senin ai fraților ei. Iar când razele îi mângâiau obrajii, simțea cum aceștia o sărută. Zilele treceau toate ca una, când vântul legăna tufele de trandafiri din curte și le întreba, cine-i mai frumoasă decât voi? Ele răspundeau clătinându-și corolele, Eliza. Iar când vreo bătrână ședea duminica în pragul casei citind psalmii din cartea de rugăciuni, vântul întorcea firele cărții și întreba, cine-i mai cucernică decât tine? Eliza, răspunde cartea. Iar așa era, cum spuneau florile și cartea de rugăciuni, căci pe cât de frumoasă, pe atât de cucernică era fata. Când a împlinit 15 ani, Eliza s-a întors acasă la palat. Dar când a văzut împărăteasa cât de frumoasă se făcuse, s-a învrăjbit și mai tare. Ar fi prefăcut-o și pe ea în lepădă ca pe frații ei, dar nu a îndrăznit, fiindcă împăratul voia să-și vadă copila. Într-o dimineață, mama vitregă a hotărât să meargă la baia împărătească. Camera era toată în marmură albă și de jur împrejurul pereților se aflau înșirate canapele moi și covoare dintre cele mai scumpe. Într-un colț stăteau trei broaște râioase, împărăteasa le-a luat în mână, le-a sărutat și a spus uneia dintre ele. Când Eliza are să intre să se scalde, să te așezi pe capul ei să devină proastă cum ești tu. Altei broaște i-a spus, tu să-i te așezi pe frunte ca să devină urâtă ca tine și împăratul să n-o mai recunoască. Iar celei de-a treia i-a șoptit. Așează-te pe inima ei ca să devină rea și nimeni să nu mai îndrăgească. Apoi a aruncat cele trei broaște în apa limpede care deodată s-a făcut verzuie și tulbure. A chemat-o pe Eliza, a dezbrăcat-o și a poruncit să se scalde. Îndată ce fata a intrat în apă, o broască i s-a pus în păr, o alta pe frunte și a treia pe piept. Ea însă parcă nici nu le-a simțit că și cele trei broaște, cum s-au atins de Eliza, pe dată s-au prefăcut în trei flori roșii de mac. Și fata a ieșit din apă tot atât de frumoasă cum intrase. Vezi că ea era atât de neprihănită încât farmecele nu aveau puterea asupra ei, ci dimpotrivă făceau din rău bine. Când împărăteasa a văzut una ca asta, a frecat-o pe fată cu zeamă de nucă încât sărmana s-a înnegrit de tot. Apoi a dat-o pe față cu un soare rău mirositoare și a încălcit părul.
Așa cum arăta, era cu neputință să o recunoască cineva. Chiar și taică-su s-a speriat când a văzut-o și a spus că nu-i fata lui. Nimeni n-a mai recunoscut-o, numai câinele din curte a întâmpinat-o lătrând vesel, iar rândunelele i-au cântat că își le hrănise adeseori cu frimituri. Dar cine să bage în seamă niște necuvântătoare? Eliza a început să plângă amarnic și a plecat din pala pe furiș. A rătăcit ziua întreagă pe câmp și prin mlaștini până a ajuns la o pădure mare. Nu mai știa încotro să meargă. Era mereu cu gândul la frații ei care fusese răgoniți ca și ea de acasă și atunci a hotărât să-i caute peste tot până îi va găsi. Abia a ajuns în pădure că a prins-o noaptea, fata a înțeles îndată că se rătăcise, așa că s-a așezat pe mușchiul moale, a spus rugăciunea și și-a sprijinit capul de o buturugă. Era liniște și cald, mulțime de licurii clipeau prin iarbă și prin copaci ca niște luminițe verzui. Când a atins o creangă cu mâna, gândecii lucitori au început să cadă de pe frunze ca o ploaie de stele. Noaptea, Eliza i-a văzut în vis pe frații ei. Se făcea că erau iarăși copii și se jucau împreună, scriau cu creioanele de diamant pe tăblițe din aur și răsfoiau cartea cu poze care prețuia multe pungi cu galbeni. Iar în carte toate pozele erau vii. Păsările cântau și oamenii ieșeau din carte și vorbeau cu Eliza și cu frații ei, dar când întorcea fila săreau repede la loc ca să nu se încurce pozele. Când s-a trezit, soarele era sus pe cer, cei drept nu putea să-l vadă prea bine printre coroanele copacilor. Doar rare ori razele de soare se strecurau printre creni și umpleau aerul cu o boare aurită. Nu departe se auzea un murmur de apă. Eliza a coborât ușor până la malul unui lac unde se adunau mai multe păraie. Apa era atât de limpede încât dacă vântul nu ar fi mișcat crengile copacilor și tufișurile, ai fi putut crede că și copacii și tufărișurile erau pictate pe fundul lacului, așa de clar se oglindeau. Când fata și-a zărit chipul în apă, s-a speriat, atât de urâtă și de neagră era. Dar când a luat apă în pumn și s-a frecat pe față și pe frunte, pielea ei s-a făcut iarăși albă. Atunci s-a dezbrăcat, s-a băgat în apa răcoroasă și curată și s-a spălat de zeama de nucă și de alifia cea rău mirositoare. După ce s-a îmbrăcat și și-a împletit părul, a intrat iar în pădure fără să știe încotro merge. Se gândea la frații și la bunul Dumnezeu care n-o părăsise. El lăsase mers sălbatii să crească prin pădure ca să aibă ce mânca vreun rătăcit flămând. El i-a scos în cale un pom ale cărui cren se înduiau sub povara roadelor. Fata a mâncat mere, apoi a sprijinit crengile să nu se rupă și a plecat mai departe. Tot mergând așa, a ajuns în adâncul pădurii, nicio pasăre nu zbura până aici, nicio rază de soare nu străbătea printre crengile încălcite. Trunchiurile copacilor falnici erau așa de aproape unul de altul încât făceau un zid în fața ei. Era atâta liniște că Eliza își auzea pașii când călca ușor pe frunzele uscate. Niciodată nu mai pomenise așa singurătate. Noaptea era întuneric beznă, nici licuricii nu scânteiau pe mușchi. Eliza s-a întins pe iarbă ca să adoarmă, îi se părea că ramurile de deasupra ei s-au dat în lături și de acolo de sus Dumnezeu o privea cu blândețe, iar îngerașii se uitau și ei peste umeri și pe sub brațele lui ca să o vadă. În zori, când s-a trezit, nu mai știa dacă fusese un vis sau ceva se întâmplase a Ievea. A pornit iar prin pădure și a tot mers până a întâlnit în cale o bătrână care ducea un coș plin cu mure. Bătrânica i-a dat și un pumn de mure, iar Eliza a întrebat-o dacă nu cumva 11 prinți călare a văzut prin pădure. Nu, a spus femeia, n-am întâlnit niciun prinț, dar ieri am văzut 11 lebede cu coronițe de aur pe cap, plutind pe râul care curge nu departe. Bătrânica a dus-o pe Eliza până la un deal, la poalele căruia șerpuia râul. Aici, fata și-a luat rămas bun și a pornit de-a lungul apei. A mers ea cât a mers și deodată în fața ei s-a deschis marea nețărmuită. Nu se zărea nicio pânză în depărtare, nicio luntre prin apropiere. Eliza s-a așezat pe o piatră chiar pe țărmul mării și a căzut pe gânduri. Ce să facă, oare cum să meargă mai departe? Și cum stătea ea așa, vedea cum valurile aduc la mal o mulțime de pietricele. Apa le șlefuise într-atât încât acestea erau cu totul netede și rotunde. Fata s-a gândit, valurile se rostogolesc fără osteneală și șlefuiesc până și cele mai tari pietre. Și am să fiu la fel de neobosită ca ele. Vă mulțumesc pentru că m-ați învățat să fiu ca voi valuri limpe și zbuciumate. Inima îmi spune că într-o bună zi o să mă duceți la frații mei dragi. Printre algele pe care marea le aruncase la țân, fata a găsit 11 pene de lebădă pe care încă luceau stropi de rouă sau de lacrimi, cine știe. Țărmul era pustiu, dar ea nu se simțea singură, căci marea schimbase într-una înfățișarea, încântându-i privirea. Dacă pe cer apărea vreun nor mai mare și negru, marea se întuneca, valurile se înspumau și vântul bătea mai puternic.
Dar dacă norii erau purpurii, vântul se potulea, marea se liniștea și părea o petală de trandafir uneori roșie, alteori albă. Însă oricât de senin ar fi fost cerul și oricât de liniștită marea, valurile se izbeau într-una de țărm și la marea mare unduia mereu, apa ridicându-se ușor ca pieptul unui copil care doarme. Când soarele tocmai scăpăta, Eliza a zărit în înaltul cerului 11 lebede. Ca o panglică albă și lungă, zburau una după alta. Fiecare lebădă purta pe cap câte o coroniță de aur. Ascuns în spatele unei tufe, fata a văzut cum lebedele s-au lăsat în jos, nu departe, scuturându-și aripile mari și albe. Îndată ce soarele s-a scufundat în apa mării, lebedele și-au lepădat penele și acum în fața Elizei stăteau 11 prinți chipeși. Fata a scos un țipăt, cu toate că se schimbaseră mult de când îi mai văzuse, i-a recunoscut îndată. Erau frații ei. S-a repezit în brațele lor și a spus fiecăruia pe nume. Frații s-au bucurat nespus că și-au regăsit sora care crescuse și se făcuse și mai frumoasă. Râdeau și plângeau în același timp și își povesteau unul altuia prin câte le-a fost dat să treacă și cât de mult au suferit. Noi suntem lebede numai în timpul zilei cât soarele luminează pe cer, zise cel mai mare dintre prinți. Îndată ce soarele apune, ne recăpătăm înfățișarea omenească. De aceea ne grăbim să ne lăsăm pe pământ înainte să cadă întunericul. Dacă ne-am preface în oameni în vreme ce zburăm deasupra norilor, ne-am prăbușit îndată în adâncurile mării. Noi nu sălășluim aici, trăim dincolo de mare unde se întinde o țară tot atât de frumoasă ca asta. Dar drumul până acolo e lung, trebuie să trecem în zbor marea și în cale nu-i nicio insulă să ne odihnim peste noapte. Doar în mijlocul mării se înalță o stângă singuratică, e atât de îngustă încât nu avem loc să stăm decât strânși unul lângă altul. Când marea e zbuciumată, valurile trec peste capetele noastre, dar noi îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat chiar și acest mic popas. Dacă n-ar fi stânca, n-am ajunge niciodată în țara noastră, dragă, fiindcă numai o dată pe an, în cele mai lungi zile, aripile noastre reușesc să ne treacă peste mare. Și venim în zbor aici unde ne putem așeza pentru 11 zile. În acest răstim zburăm pe deasupra pădurii, de unde putem să vedem palatul în care ne-am născut și am copilărit. Dincolo de palat zărim turlele bisericii unde e mormântată mama. Aici, parcă fiecare tufă și fiecare copac sunt rude cu noi, iar caii sălbatici aleargă pe întinsul câmpilor verzi ca în copilăria noastră. Aici cărbunarii mai cântă și azi cântece vechi pe care le auzeam când trăiam la palat. Aici e țara noastră, încoace ne trage inima să venim și în sfârșit aici te-am găsit pe tine, surioară dragă. Peste 2 zile trebuie să zburăm iar dincolo de mare într-o țară minunată, dar care ne este străină. Am vrea să te luăm cu noi, însă nu este cu putință căci nu avem nici corabie, nici barcă. Ah, dacă aș putea să vă scap de vrajă, zise Eliza. Așa au stat ei de vorbă mai toată noaptea și au adormit abia în zori. Eliza a fost trezită de fulfuitul aripilor, frații săi se preschimbaseră iar în lebede, își luau zborul spre pădure. Numai cel mai mic dintre ei a rămas pe țărm și a pus capul pe genunchi Elizei și a l-a mângâiat pe aripi. Toată ziua au stat așa împreună, către seara au venit și celelalte lebede, iar când a apus soarele s-au prefăcut din nou în prinți. Mâine trebuie să ne luăm zborul și nu ne vom mai întoarce decât peste un an, a spus fratele cel mai mare. Dar nu te vom lăsa aici, vrem să vii cu noi. Eu nu, chiar singur te pot duce în zbor peste pădure. Atunci de ce n-am putea să le luăm pe aripi pe cei 11 și să zburăm cu tine pe deasupra mării? Da, da, vreau să merg cu voi, a spus Eliza. Toată noaptea au stat și au împletit o plasă mare și trainică din coajă de salcie și trestie. Au pus-o pe Eliza în plasă și când a răsărit soarele, lebedele au apucat plasa cu ciocurile lor și s-au înălțat spre nor cu surioara lor care încă dormea adânc. Și pentru ca razele soarelui să nu trezească, o lebădă care zbura deasupra capului ei a umbrit-o cu aripile larg întinse. Ajunseseră deja departe în larg când Eliza s-a trezit. La început a crezut că visează, atât de neobișnuit îi se părea să vadă cum este purtată prin aer deasupra mării. Lângă ea se afla o ramură cu zmeură coaptă și un mănânc de rădăcini bune de mâncat. Fratele cel mai mic le culesese pentru ea ca să aibă ce mânca pe drum. Fata i-a mulțumit cu un zâmbet fiindcă a înțeles că el era cel care zbura deasupra capului și o apără de razele soarelui. Toată ziua au zburat, la fel de iute cum zboară o săgeată trasă din arc. Și se ridicaseră atât de sus încă prima corabie pe care au zărit-o în largul mării li se apăru că este un pescăruș odihnindu-se pe apă. Înaintau însă mai încet ca de obicei, fiindcă acum o duceau și pe surioara lor, pe înserat vremea a început să se strice. Eliza vedea cu îngrijorare cum soarele cobora spre apus, dar stânca solitară nu se vedea nicăieri. Deodată fetei s-a părut că lebedele s-au istovit cu totul și abia de mai dădeau din aripi.
Acuș avea să apună soarele, frații se vor face iar oameni, vor cădea în apă și se vor înneca. Și totul din vina ei. Eliza se ruga în gând, dar stânca nu se vedea. Nori negri acopereau cerul și vântul bătea tot mai tare, vestind furtună. Fulgerele sfâșeau văzduhul cu săgețile lor. Elizei i s-a strâns inima că soarele ajunsese chiar la marginea apei. Brusc, lebedele s-au lăsat în jos atât de repede încât au crezut că se prăbușesc, dar ele încă mai zburau. Soarele dispăruse deja pe jumătate în apă când Eliza a zărit de sub stânca din mijlocul mării. Părea foarte mică, doar cât o focă ieșită pe jumătate din apă. Abia ce au atins-o lebedele și în aceeași clipă în văzduh s-a stins și ultima rază de soare. Frații stăteau adunați în jurul Elizei și nu era loc pe stângă decât pentru ei. Valurile se spărgeau cu zgomot de ea, îi și împroșca cu spumă. Cerul era aprins de fulgere și tunetele bubuiau fără încetare, dar frații și sora lor se țineau strâns de mâini și se îmbărbătau unii pe alții. În zor, furtuna s-a potolit și cerul s-a înseninat. Cum a răsărit soarele, lebedele și-au luat zbor împreună cu Eliza. Marea era încă zbuciumată și din văzduh crestele valurilor, acoperite de spumă, parcă ar fi fost milioane de lebede plutind pe apă, de un verde întunecat. Când soarele s-a înălțat mai sus, Eliza a zărit deodată în depărtare un castel măreț și înconjurat de coloane zvelte, jos la poalele lui se legănau palmieri și creșteau flori minunate. Eliza a întrebat dacă asta e țara unde trebuia să ajungă, dar lebedele au clătinat din cap, fiindcă era un alt loc, un castel pe care fata Morgana și-l construise din nor și lumină, care se schimbă mereu și la care oamenii nu pot ajunge. Eliza s-a tot uitat și deodată palatul a dispărut, iar în locul lui au apărut 20 de biserici, toate la fel cu turle înalte și bolți arcuite. Părea că se aude chiar și orga, însă era doar vuietul mării. Când s-au apropiat, bisericile s-au transformat într-o corabie mare, iar când Eliza s-a uitat mai bine, a văzut că erau neguri ce pluteau pe deasupra apei. În cele din urmă s-a arătat și pământul adevărat spre care se îndepărtau. Acolo, aproape de țărm, se întindeau câmpii verzi, munți albaștri și păduri de cedru, dar în depărtare se zăreau orașe și palate. Soarele însă nu ascunsese când au ajuns la o peșteră adâncă cu pereți acoperiți de plante agățătoare ai doma unei dantele verzi și delicate. Aceea era casa fraților Elizei preschimbați în lebede. Să vedem ce ai să viseze aici la noapte, a spus fratele cel mai mic și arăta locul unde să se culce. Aș vrea să visez cum să vă scap de vrajă dacă s-ar putea, i-a răspuns Eliza închizând ochii. A înălțat o rugă către bunul Dumnezeu, apoi s-a culcat. În somn, i s-a părut că zboară către castelul pe care îl văzuse deasupra mării. Fata Morgana, o zână frumoasă și strălucitoare, i-a ieșit în întâmpinare. Și totuși, semăna tare mult cu bătrânica din pădure, cea care îi dăduse zmeură și povestise despre lebedele cu coronițe de aur pe cap. Frații tăi au scăpare, a spus zâna, doar dacă tu vei da dovadă de răbdare și curaj. E drept că apa, deși mai moale decât mâinile tale, tot șlefuiește pietrele și le rotunjește, dar ea nu simte durerea pe care o vor încerca degetele tale și nici inimă nu are, de aceea nu simte frică și chinul pe care le vei simți tu. Vezi urzica asta pe care o ține în mână? Ca ea cresc o mulțime în jurul peșterii unde dormi și numai acestea și cele care cresc în cimitir îți sunt de folos. Ține minte, doar pe ele să le culegi și să nu dai înapoi căci tare au să te mai usture mâinile. După ce le-ai cules, să le zdrobești cu picioarele și să faci din ele fire. Din acestea va trebui să țești pânză, iar din ea să coși 11 cămăși cu mâneci lungi pe care să le arunci peste cele 11 lepede. Îndată ce cămășile vor atinge penele lor, vraja se va risipi. Dar să știi că din clipa în care încep lucrul și până ai să termini, nu trebuie să scoți un cuvânt, chiar dacă asta îți va lua ani de zile. Un singur cuvânt de vei rosti, el are să străpungă inima fraților tăi ca un cuțit. Viața lor este de acum în mâinile tale. Ține minte ce-ți spun. Cu aceste vorbe, fata Morgana i-a atins mâna cu urzica. Eliza a simțit usturimea și s-a trezit. Se făcuse ziua. Lângă pat, copila a văzut o urzică la fel ca aceea din vis. Căzunge nu mulțumit domnului și ieși din peșteră ca să înceapă lucrul. Smulgea urzicile usturătoare cu mâinile ei gingașe și degetele ei erau numai bășici, dar ea îndura bucuroasă durerea la gândul că îi va scăpa de vrajă pe frații ei iubiți. Așa a cules un braț de urzici pe care le-a zdrobit cu picioarele goale, iar apoi s-a apucat să răsucească fire lungi și verzi. Când soarele a apus, s-au întors și frații în peșteră. Au întrebat-o pe Eliza ce a mai făcut în lipsa lor, dar fata nu le-a răspuns. Frații s-au speriat când au văzut că sora lor nu vorbește. La început au crezut că e o nouă vrajă de a mamei vitrege, dar când i-au văzut mâinile acoperite de bășici, au înțeles că sora lor caută să îi zbăvească. Fratele cel mai mic a început să plângă, lacrimile lui cădeau pe mâinile Elizei și acolo unde cădea o lacrimă,
Bășicile usturătoare dispăreau și durerea se potolea. Eliza a lucrat toată noaptea căci nu putea să-și îngădui nici o clipă de odihnă până nu-i scăpa de vrajă pe frații săi. A doua zi, după ce o pleca lebedele, fata a rămas singură, dar vremea a trecut mai repede ca niciodată. Apucase să termine o cămașă și începuse alta când deodată în munți s-a auzit un corn de vânătoare. Eliza s-a speriat. Cornul suna tot mai aproape, apoi s-au auzit câinii lătrând. Fata a intrat repede în peșteră, a legat urzicile pe care le culesese într-un mănuc și s-a așezat lângă el. Curând, indesi și-a sărit un dulău, apoi încă unul și încă unul, lătrau furioși și alergau încoace și încolo în gura peșterii. De grabă, s-au adunat în fața peșterii și vânătorii, cel mai chipeși, împăratul acelei țări s-a apropiat de Eliza și o privea uimit, nu văzuse niciodată fată mai frumoasă ca ea. Cum ai ajuns aici, fată frumoasă? A întrebat-o. Eliza a dat doar din cap că și nu avea voie să vorbească. Dacă ar fi făcut-o viața fraților ei, ar fi fost în primejdie. Și-a ascuns mâinile sub șorți ca împăratul să nu vadă bășicile și zgârieturile. Hai cu mine, a zis el, nu trebuie să rămâi aici. Dacă ești la fel de bună pe cât ești de frumoasă, am să te îmbrac în mătăsuri și în catife, am să-ți pun pe cap coroană de aur și ai să stai în minunatul meu palat. Zicând așa, împăratul a urcat-o dinaintea lui pe cale, Eliza plângea și își frângea mâinile, dar el i-a spus să știi că nu-ți vreau decât binele și într-o bună zi ai să-mi mulțumești. Apoi a pornit cu ea prin munți, iar vânătorii l-a urmat în galop. Tocmai când soarele era la apus, au zărit în depărtare citatea de scaun a împărăției cu biserici și palate nenumărate. Împăratul a adus-o pe Eliza în palatul său cu săl de marmură unde murmurau havuzuri, pereți erau zugrăviți, iar tavanele împodobite. Eliza însă nu vedea nimic, ci doar plângea și se căina. Slujitoarele au îmbrăcat-o cu haine împărătești, i-au pus mărgăritare în păr și au ascuns mâinile urzicate în mânuși fine. Gătită era atât de frumoasă încât toți curtenii s-au închinat în fața ei, iar împăratul a hotărât să se însoare cu ea. Doar episcopul de la curte a dat din cap și a șoptit că fata asta frumoasă și mută ar putea fi o vrăjitoare care l-a orbit și a sucit mințile. Împăratul însă nu l-a ascultat, a pus muzicanții să cânte, a poruncit să fie aduse cele mai frumoase dansatoare și să fie servite cele mai alese bucate, iar el a condus-o pe Eliza prin grădini miresmate și odăi minunate. Fata însă nici nu zâmbea, măcar năpădită de durere cum era. Atunci împăratul a deschis ușa unei odăițe de lângă dormitorul Elizei. Camera era așternută cu covoare verzi și scumpe și semăna cu peștera unde o găsise împăratul. Jos pe podea era mănunchiul de urzi și pe perete atârna într-un cui cămașa împletită de Eliza. Toate fusese luate din pădure și aduse la palat de către un vânător. Aici ai să te simți ca la tine acasă, a zis împăratul, ți-am adus și lucrul la care lucrai. Poate că uneori ai să vrei să-ți aduci aminte de sălașul tău drag. Când a văzut urzicile și cămașa, Eliza a zâmbit fericită și a sărutat mâna împăratului, iar el a strâns-o la piept și a poruncit să tragă clopotele și să vestească nunta. Episcopul a încercat să-i mai șoptească împăratului câteva vorberele, dar el nu i-a clintit hotărârea. A doua zi s-a făcut nunta și chiar episcopul a fost nevoit să-i pună Elizei pe cap coroana de aur. Mânios i-a apăsat-o atât de tare pe frunte încât a rănit-o, dar fetei nu i-a apăsat. Ea se gândea neîncetat la frații ei dragi. Buzele ei erau strânse, n-a scos niciun cuvânt, dar ochii arătau o dragoste fierbinte pentru împăratul chipeș care se străduia din răsputeri să-i facă pe plac. Pe zi ce trecea, fetei era tot mai drag și tare ar fi dorit să-i spună ce are pe suflet și ce-o doare, dar trebuia să-și păstreze muținia până își va fi sfârșit lucrul neînceput. Noaptea se scula de lângă el și se furișa în odăița ei ca o peșteră și țesea cămașă după cămașă. 6 cămăși erau gata, dar când s-o înceapă pe a 7-a, a văzut că nu mai avea urzici. Eliza știa că poate găsi în cimitir urzicile de care avea nevoie, dar trebuia să le culeagă chiar ea. Într-o noapte proaspătă, împărăteasa a ieșit tiptil din palat cu inima să-i sară din piept de frică, s-a furișat pe aleile lungi ale grădinii, a străbătut străzile pustii și a ajuns în cimitirul luminat de lună. Acolo și-a adunat tot curajul și a, spunând în gând o rugăciune, a cules urzicile care i-ar deau mâinile. Apoi s-a înapoiat în palat. Un singur om a zărit-o, episcopul, care nu dormise în noaptea aceea. Dimineața s-a dus la împărat și a povestit tot ce văzuse și ce credea el despre fată. Izgonește-o, împărate, sunt sigur că e o vrăjitoare rea, a zis el. Nu e adevărat, împărăteasa este mai presus de orice bănuieli, a răspuns împăratul, cu toate că în inima lui se strecura îndoiala. Ca să se convingă, în noaptea următoare împăratul doar s-a prefăcut că doarme, așa că a văzut cum Eliza s-a sculat și s-a furișat în odăița ei și la fel s-a întâmplat și noaptea următoare. Pe zi ce trecea, împăratul se întuneca tot mai mult la chip. Eliza vedea asta, dar nu înțelegea de ce și începea să-și facă griji. Dar ea
Era și mai îngrijorată când se gândea la frații ei. Lacrimi amare și roiau pe obraj și cădeau pe rochia ei împărătească sclipind ca nestematele. Și iată că lucrul era aproape încheiat. Îi mai rămăsese doar o cămașă de făcut, dar nu mai avea nici fire și nici urzici. Trebuia să se mai ducă odată la cimitir pentru ultima oară și să mai strângă urzici. Se gândea cu groază la drumul prin cimitirul pustiu, dar voința fetei era la fel de neclintită ca și credința în bunul Dumnezeu. Noaptea iar a ieșit pe furiș din palat, dar de data asta împăratul și episcopul s-au luat după ea. Au văzut cum Eliza a intrat pe poarta cimitirului și în timp ce o urmăreau au zărit niște vrăjitoare stând pe o lespede de mormânt. Împăratul și-a ferit privirea fiindcă și-a închipuit că printre ele se afla și cea care cu doar o seară înainte dormise cu capul pe pieptul lui. Acum ai văzut cu ochii tăi că e vrăjitoare, a spus episcopul și a cerut ca Eliza să fie arsă pe rug. De voie de nevoie, împăratul a poruncit ca împărăteasa să fie condamnată. Eliza a fost întemnițată într-o hrubă întunecoasă și umedă cu gratii de fier la fereastră prin care șuiera vântul. I-au aruncat pe podea legătura de urziși ca să-i slujească drept pernă, i-au dat și cămășile aspre pe care le țesuse ca să se învelească, dar fata s-a bucurat că-și nu dorea nimic altceva și s-a apucat îndată de lucru. Spre seară auzi vâlfâit de aripi la fereastră. Era cel mai mic dintre frații care își căuta sora. Eliza a început să plângă de bucurie, deși știa că noaptea aceea putea fi ultima pentru ea. Se bucura însă că erau aproape gata cămășile și că frații ei erau aici. Toată noaptea țesu la ultima cămașă, șoriceii care fuiau prin hrubă s-au îndurat de ea ca să o ajute cât de cât, au prins să strângă și să-i aducă la picioare firele de urzică împrăștiate, iar o privighetoare care ședea în fața gratiilor de la fereastră o alina cu cântece duioase. În zorii înainte de răsăritul soarelui, cei 11 frații Elizei au venit la poarta palatului și au cerut să fie primiți de împărat. Li s-a răspuns că nu se poate, împăratul încă dormea și nimeni nu se încumeta să-l trezească. Franții însă n-au plecat, ci au stăruit să fie primiți. Auzind zarvă, împăratul s-a uitat pe fereastră să vadă ce s-a întâmplat, dar tocmai atunci când a răsărit soarele, cei 11 frați au dispărut. Împăratul a văzut doar cum deasupra palatului s-au înălțat 11 lebede. O mulțime de oameni se adunaseră la porțile orașului ca să vadă cum are să fie pedepsită împărăteasa. O mârțoagă trăgea căruța în care o aduceau pe Eliza. Era îmbrăcată cu o cămașă din pânză de sac, părul ei lung și minunat i se revărsa pe umeri, obrajii erau palizi. Nici chiar în drumul către moarte ea nu-și lăsase lucru. 10 cămăși gata stăteau la picioarele ei, iar acum o cosea pe cea de-a 11-a. Ia uitați-vă la vrăjitoare, striga gloata, și acum șoptește vrăj, mai leagă și alte farmece, să-i luăm lucru din mână și să-l rupem în bucăți, și mulțimea s-a repezit să ia cămașa cea verde și să o rupă. Deodată însă, din înaltul cerului, au venit în zbor 11 lebede și s-au așezat de jur împrejurul căruței fâlfâind din aripi. Lumea s-a înapoiat speriată. E un semn ceresc, e nevinovată, murmurau mulți. Dar nu îndrăzneau să o spună cu glas tare. Când călăua a apucat-o de mână, Eliza a aruncat repede cele 11 cămăși verzi pe lebede și îndată ele s-au preschimbat în 11 prinți frumoși. Doar cel mai mic dintre frații a rămas cu o aripă în loc de brască și cămașa lui avea numai o mânecă. Eliza nu mai izbutise să o facă și pe cealaltă. Acum pot să vorbesc, a zis ea, sunt nevinovată. Văzând ce s-a întâmplat, lumea s-a închinat în fața ei, dar fata a căzut leșinată în brațele fraților săi. Era istovită peste măsură de spaimă și de durerea îndurată. Da, este nevinovată, grăi fratele cel mai mare și povesti tot ce li se întâmplase. În timp ce vorbeau, o mireasmă minunată se răspândea parcă iscată de mii de trandafiri, căci fiecare bucată de lemn din rug făcuse rădăcini și înmugurise. Curând, în locul unde Eliza urma să fie arsă, a apărut o tufă mare de trandafiri roșii, iar în vârful ei strălucea, ca o stea, o floare albă. Împăratul a rupt-o și a pus-o pe pieptul Elizei și atunci fata s-a trezit. Toate clopotele din oraș au început să bată singure și au venit în stoluri păsări cântătoare. Apoi au pornit cu toții spre palat și iar s-a făcut nuntă mare la palat, dar una cum nu s-a mai văzut și nu s-a mai aflat vreodată. Sfârșit. Mulțumim că ne urmăriți! Nu uita să vă abonați canalului de YouTube Pisoia și Tocilari.